să coleg. Am realizat mii de emisiuni de televiziune. Mii de emisiuni de televiziune. În mii de emisiuni timp de 7 ani de zile realizate la nivel central și încă în vreo 7-8 ani la nivel local. Apropo, am întâlnit aseară o realizatoare excepțională care oricând poate să facă emisiuni la o televiziune națională. Am avut un dialog foarte bun și incisiv, corect, analitic, echilibrat cu o doamnă la o televiziune locală de aici, la radiodifuziunea Severin. Și am înțeles că la fel domnul președinte a avut, adică sunt jurnaliști foarte, foarte buni în județele României, nu doar cei de la centru sunt buni, dar eu vă spun ceva. În 7 ani de zile am avut un singur conflict și acela într-un moment de tensiune maximă după 10 august cu un prieten cu care am vorbit acum o oră la telefon pentru că mă voi duce luni să-i dau un interviu. Conflictul a fost cu prietenul meu, Alexandru Căutiș, care a plecat din emisiune, nu l-am scos eu din emisiune, a plecat din emisiune, vă amintiți probabil momentul, post 10 august, fantoma albă, într-un moment extrem de tensionat, dar a plecat el, a ales să plece. Ca realizator de televiziune nu ai dreptul să faci asta, pentru că ești obligat să păstrezi decență și echilibru. Îmi pare rău că Mihai Gâdea și-a pierdut cu un pătu, colegul nostru Ionel Danc a fost absolut impecabil și nu a spus, a deranjat pentru că a demontat ceea ce 7 oameni încercau să manipuleze. Deci Ionel Dancă, cu un calm senzațional, și îl felicit pentru calmul său, a demontat fiecare acuzație. Iar acuzația pentru care ei au sărit în aer cu privire la acea procuroare, judecătoare, care era ridicată în slăvi, vă reamintesc că acea judecătoare s-a întâlnit la Nisa, într-un caz atunci celebru, cu Stamen Stancev, cel de peste Dunăre. Cu spionul Stamen Stancev. Deci nu era scoasă din magistratură pentru că a făcut ceva în dosarul ALRO. Și pentru că s-a întâlnit fără să anunțe pe nimeni, fiind în vacanță cu iubitul sau soțul, nu mai rețin exact, cu Stamen Stancev. Deci Ionel Dancă, care e un om extrem de informat și care atunci realiza emisiuni de televiziune și care a realizat câteva emisiuni pe subiectul acesta și a permis să atragă atenția că nu poate fi ridicată în slăb și divinizată doamna respectivă, pentru că a realizat un lucru extrem de grav pentru un judecător. S-a întâlnit cu un inculpat. Asta a aruncat în aer un studio de televiziune și sunt scene care, credeți-mă, nu au ce căuta. În lumea civilizată nu există așa ceva. Pe mine, de vreo 3 sau 4 ani, mă înjură un domn de la televiziunea respectivă, la care apare la ora 12 noaptea, ca vampiri așa. Și mă înjură. Nu am răspuns niciodată, nu am să-i răspund niciodată, n-am să-i rostesc numele și ba mai mult decât atât. Mă voi lupta în Parlamentul European ca fiecare dintre cei care nu sunt de acord cu mine să aibă posibilitatea să mă critique, chiar și depășind de multe ori limitele decenței. Pentru că asta înseamnă democrație. Democrația nu se face doar cu prietenii, cu simpatizanții sau cu prietenii de opinii sau cu partidele care îți sprijină televiziunea. Democrația se face cu tot spectrul. Dacă nu... Privitor la atitudinea grobiană, total lipsită de 7 ani de acasă, a realizatorului emisiunii de la Antena 3, Mihai Gâdea, nu vom sta cu mâinile în sân și nu vom accepta această jignire față de un reprezentant al Partidului Național Liberal și, de fapt, față de toți membrii și simpatizanții Partidului Național Liberal. În cadrul reuniunii Biroului Executiv, voi propune ca Partidul Național Liberal să boicoteze emisiunea lui Gâdea până când Gâdea își va cere scuze public pentru atitudinea complet lipsită de politețe, de fair play, de bun simț, ca să nu spun atitudinea de dictator scos din minți, de faptul că un reprezentant al Partidului Național Liberal a spus un adevăr sau două adevăruri sau 10 adevăruri care l-au deranjat. De asemenea, vom sesiza Consiliul Național al Audiovizualului, pentru că este inadmisibil și nu putem tolera un asemenea comportament care frizează lipsa de
educație și lipsa de acceptare a unei opinii diferite, care până la urmă fac parte din bagajul unui regim autoritar, a unui regim nedemocratic, pe care nu putem să-l acceptăm. Deci Partidul Național Liberal, probabil după data de luni, nu va mai trimite niciun reprezentant la emisiunea lui Gâdea, pentru că nu putem accepta să participăm la un simulacru de dezbatere. Să fim cinstiți. Deci acolo, în emisiunile lui Gâdea, am trimis reprezentanți mai din respect față de cetățenii români, nu din respect față de ceea ce se întâmplă acolo. Acolo sunt 6 oameni care toți atacă reprezentantul Partidului Național Liberal, care nu-l lasă să vorbească, care îl pun în situații dintre cele mai neplăcute și care se comportă ca un pluton de execuție, nici de cum ca un for de dezbatere. Și așa am acceptat să ne ducem acolo din respect față de cetățenii români care se uită la Antena 3 ca să vadă totuși și adevărul nostru. Dar ceea ce s-a întâmplat ieri a depășit orice limită și nu putem trece peste așa ceva.